Ia. Nu știu ce-a ție, că ziceai tu că la Akira, sârbească e cea mai puternică, știi da, că mă? Pusei tu topul. Da, mă? La oi. Dacă te-l... Uite că din nou o să vezi și aici la Adrian. Aici bă, ce mă bucur să văd o sârbească aici, uite. E berbec ăla. E berbec, mă ascult. Da, da, da. Berbec, frumos berbec. Original. Uite, altă. Dar ce, tot berbec? Tot berbec. Tot berbec original. Restul, restul... Restul da, scarabașe, nu? Da, sunt și țigăi și carabași. Și curcite. Metisuri dintre ale noastre. Aha. Din țigăile noastre. Deci ai sârbești, mă, să numești? Haideți da, înăuntru, că intrăm pe aici, trecem și jos. Ha, hai. Hai să intrăm. Aici am, astea sunt mielele de anul trecut și ce mai am câteva acest de fătat. Box asta aici. Dincolo da, am oile cu doi, toate care sunt cu doi miei. A, deci le las și câte doi. Da. Le las, da. Chiar le las, mamă. Ce a mai fost, a mai sunat de ceva. Uite mă, dă un an. Da, astea din, și din țigăile noastre. Din țigaia noastră. Țigaie cu berbec, sârbe. Sau carabaș, că am și carabaș. Uite-l pe ăsta cum arată. Da, pe ăsta l-am adus da, în toamnă. L-am toamnă acum? Roșiuri. Și e tot un an? De întâlnormanul, nu? Da. Face la roșiuri? Da. Face 2 ani în noiembrie. Reușit. E crud, mă, e crud. Nu dea oile peste el. Hai să-ți faci. Că le dăm pe oilele în poloși. E mult. Ușor? Bă, ăla e țapă, nu? Deci ăla pe puritate și pe așa arată bine. Da, uite-l și tu. Să vede clar că e rasa originală. Sârbesc original, da. Și astea sunt tot așa. Te dai pe ele, mă? Vrei numai de astea? Hă? Nu, majoritatea mielele așa mi este, am elute acolo, e majoritatea. Dacă ar fi jumătate așa, mă? Uite-l pe ăla, ce? Tot oare? Băi, asta e ce... Băi, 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 ce nasoara aia, băi, băiat. E de 2 ani, i-a făcut acum prima oară. Originale. Capul berbecat. Da, da, exact. Ca la anglonubiene, la no, capri. Exact, exact, da. Uite așa asta ce mare e. Da, astea și fac, cam de nație le fac doi miei. Hai, majoritatea, da. Da, berbecul ăla îmi place de sârbească. Ăla e șmechertate, mă. Așa și oile, uite, oi mare. I-am jos. Merge și la alea. Frumoase oile mari. Mamă, ce și mare. Ies. Reușite, bă. Ies mie. Rasă, rasă. Felicitări, Adriane. Ai marfă foarte bună aici. Adică eu știam că ești pasionat, că m-am uitat la niște clipuri cu tine, pe TikTok, pe canalul tău de TikTok. Tot așa original. În doi? Da, astea toate le-am cu doi aici, toate uile, deci ascult doi mii. Uite-l. Caută-l, uite-l și pe ăsta, asta e mia, fii da, atent ce frumos. Ei, pelea, băi, băiatul, e și ăsta? Da, e într-o, e curțită. Eu ce vând de el. Într-o tiga e chiar ciulă. Ce vă fă? Mă, ăsta e ciulă, ciulă. Uite acolo la, aha, la pereți. Deci nu are urechi, e ciulă, ciulă. Da, și am și pe fisa, chiar de-aia am oprit-o, că nu prea mai sunt oi ciule. Ciule mai cam puțin. Aude-l tată pe originalul, cum să uite. Da. Ăla e țapă. Berbecu. De unde i-a dus ăla? De roșuri de vele. Taylor Manu, mă. Ăsta e originalul, nu? Da, da, alea sunt oi originale. Berbecul de sârbească. Și astea, cum e astea mari, astea le tot așa le-am. Iar original. Da, da, da. E și blând. E și blând, văd că. La turnul Măgurele. Uite încă una, dar adusă de la turnul Măgurele. La turnul Măgurele. Și asta cu nasul ăsta e făcută la tine. Asta e făcută la mine, la tot din alea. Mă salută tot în original. Să-l salutăm și pe domnul Ciprian Stafie de la turnul Măgurele. Păi lapte are producție periculoasă. Da, da, au, au. Mai bine ca o de asta. Să-l bași pe ăsta acolo, mielul, bă. Bă. Păi nu, că intră, a, intră ei. Din coș. Gata. Bă, mai bine ca o de asta la altă, nu? Da. Ia uite. Și acu-i subte de miei. Și sunt subte de miei, da. Păi are și câte doi, îți dai seama. Da, au ugere, nu. Uite, așa că tot o mielul tău. N-ai apucat să le cărbim. Nu le-am apucat deci, că le tungi. Te lași de țigăi, numai de astea vrei. Da, cum, așa cum iese. Sunt mai bune astea, cum iese astea ale noastre. Uite, aia e un metis dintr-o tigaie și berbec. Bune cu citurile, da, e rezistent. Nu mai rezistent. Vino afară, da. Da, da. Imediat vin.
Eu n-am pus mâncare, să nu știu. Ia uite aici. Da. E cruz, bă, mie, să vede că nu-i fătați de mult. Nu, e 5-6 săptămâni după... Vezi tu că și ăștia care sunt curciți s-a luat forma de... Da, uite. Sârbească. Da, exact. Asta e ce da. Mere bine la noi așa. Sunt mai pretențioase astea mate. Mm-hmm. Dar... Na. Muncă. Ăsta e Carabaș. Da, da. Carabașul de Telormat. E tot la mine aici, născută. Păi, da. Da. Cele mai bune de lapte, e? Da. Sunt da, bune. Pentru care ai stâng 1, 2, 3, 4, 5 bucăți. 1, 2, 3, 4, astea 4 sunt aduse de acolo, de miele. Una, le-am două, adus trei, de miele, patru. De la Florin Roșu. Și asta e scoasă aici. Asta e ieșit aici. Aha. Da. Frumoase, mă, ui, mar, mă, mă, mar, lungi. Da. Uite, mieluț. Astea sunt ce ies la ei. Originală. Iese, alea sunt... Așa ies, culoarea asta ies. Și după aia să... Din alea cumpărate. Din alea cumpărate, asta. Dar... Le-am cumpărat acum 2 ani, le-am luat de miele. Așa, și acum o să ascund sunt tot din berbecii mei, nu mai... Am înțeles, da. Da. E clară treaba. Bă, yes. Care s-a murit tot cu două rânduri de acest. Tot? Ăla era rău, era bine. Dement. De ce dracu a murit? A adăcut. Bă, deci ăsta, bubu mi-a zis că ceva, nu știu, a mâncat antigel. Bă, lasă. Așa, stai că asta intră după mine. Ei, da drumul, mă. Păi le-am dat, că le dau la toți și acum e ilegal. Ha? Aici le-am putut să-i dădă pe miel. Și de alea și de alea. Uite, și de alea și de alea. Normal. Metisuri. Da, uite aia ce mare e, băi, dar aia e fătată. Da, e fătată mai, o lampă fisu, e fătată mai devreme. Bă, ia uite, băi, e tanca aia, băi, băi. Aia? E fătată da. Și uite, zici că e tanc. Da, da, bă. Mi-l arăși pe ăla, a ieșit, mi-a făcut un berbec de prăsilă și aia. Câte ai aici, Adriane? Câte ai total, oi? Sunt 200 și plus minus. Mamă, ai până acolo, mă? Hai să filmezi berbeci. Aha, uite berbeci aici, da? Ăștia toți am, ăsta e de la Florin luat primul și în rest ăla toți de la Florin, de la care? De la Florin Roșu din Telorman. L-am luat de miel pe ăsta. Pe ăsta la ce? Da. Și ăsta e mare. Sunt crescut la tine. Crescut la mine cu oile mele, ăsta toți. Nu știu dacă se vede foarte, foarte bine, scuze. Că e cam întunecat aici. Ăsta l-am avut un pic cam bolnav. Dar sunt și lui. Ăsta? Tot verdeche? Da, tot. Stai țapă. Mor, mor. Asta e altfel, mă, ăsta e mai altă rasă. Asta e curcii cu țigaie. Da, mă, da, uite ce a ieșit, băi, băiete, bă, ăsta, bă. Uite, ăsta e de 2 ani. Du-ți-le, mamă, ăla e, bă, ăsta e... Masiv, masiv. Da, bă, ceva frumos. Ăla de 4 e belea. Și ăla e frumos acolo. Și ăla, e un pic mai scobos. Nu contează. Bă, ăsta de 4 ani. Ăsta e din gemeni, nu am și pus ăsta. Hai, mă. Da. Hai, bune, ce mare e nesemnat. Bă, dar ăsta care e curcit cu țigaie, se vede clar la căpătat grosime de țigaie. Vezi tu? O, tu știi ce e cu. Da, da, mă, ăsta. Ia uite, ăsta e. Cam cât estimezi că kilograme are unul cel mai masiv, spre asta, exemplu? Asta, de exemplu, cât să aibă? Cât să aibă ăsta? 100? Eu cred că are 100. Are 100. Pentru că zic că sunt carabașii original cu 100, 150. Are 100 ăsta, mă. Dar eu zic că are 100. Nu i-am cântărit, n-am dat, n-am tăiat cântărit. E mare, mă, de lemn, mă, să masive, bă, tata. Asta originale, masive. Uite la pe tine, pe fițul, la oaia de toate fie. Da, sper că mai vedeți ce filmez acum, e cam întuneric aici. Ia cum se vede pe cameră. Hei, cât de cât așa? Cât de cât acolo, da. Îmi pare eu că nu-i lumina. Asta a fost fătată în noiembrie, ia uite. Asta e cât uite ce lână frumoasă are lui, bă. Îl opresc. Da. E ce trebuie și greutate. Dacă ia, pune mâna pe el Cătălin. Da, să fie, de mă. Deci e plumb. Ce lână. Sambal. Hai, ce